De ce sunt transferat la 5:30 dimineața? Pentru că deja am făcut o cursă de alergare și ascult în timpul acesta o carte audio, pentru ca să văd cum trebuie să schimb setarea în cap, ca să reușesc să fac o afacere mult mai mare decât pur și simplu o agenție de marketing, pentru că vrem să atingem obiective mult mai mari, trebuie să învățăm la cei care au ajuns acolo mari. Și ascult acum o carte pe tema aceasta. Scrieți în comentarii cu interesant, o să trimit ce fel de carte ascult. E o combinație extraordinară. Alergatul și ascultatul unui cărți care îți schimbă setările în cap. Vă recomand, dacă vreți să creșteți cu adevărat, scoați-o cât mai dimineața. Dar nu este ușor. Ce de greu este să scoți dimineața. Așa parcă vrei să mai dormi, să mai stai, mai este timp, nu știu ce acolo. Nu, băieți, nu este timp. Viața e prea scurtă ca să o pierzi pe somn. De-aia, băieți, gândiți-vă bine. Cine iubește somnul, sărăcia îl ajunge de urmă. Dă-i follow să vezi cum noi ajutăm alte afaceri să crească profitul și să treacă peste pragul fricii sau lenii sau altor motive care stau de fapt aici în cap și ne încurcă să creștem ca afaceri, să creștem ca personalități și să facem de fapt ce e, pentru ce am fost noi creați ca oameni, să fim creatori, să limităm pe Dumnezeu, să facem lumea asta mai bună.